Voi prezenta o variantă de realizare a exercițiului 14.5. Trebuie să alegem un cuvânt și pentru că acest movie clip conține deja o definiție și răspunsul la această definiție este isoscel, triunghi isoscel, vom scrie cuvântul isoscel pe ecran. O să scriem cu litere mari, isoscel. Îl selectăm și setăm să fie literele mai mari, să fie bold și eventual cu culoarea verde. Vrem acum să despărțim acest cuvânt în litere și fiecare literă să o facem un obiect separat. Pur și simplu selectăm obiectul și la Modify, Break Apart am desfăcut cuvântul în litere. Vom lua literele și vom încerca să le așezăm la întâmplare pe ecran, astfel încât să nu rămână în ordinea în care au fost scrise inițial. Așa. Dacă rulăm, vedem că avem avionul care se mișcă pe ecran și care îmi pune întrebarea. În lecțiile următoare vom învăța să realizăm o interacțiune prin care elevul să poată răspunde la acest exercițiu, să scrie undeva cuvântul, să aleagă din mai multe variante, să facă drag and drop cu literele într-un anumit loc. Dar până atunci, tema noastră este doar de a folosi un eveniment, și anume mouse over, peste o anumită zonă. Această zonă din ecran este un movie clip. O vom transforma într-un buton, astfel încât la mouse over, când merge elevul cu mouse-ul peste acest buton, să-mi arate cuvântul pe care trebuie să-l ghicească. Să facem acum acest lucru. Deci este un movie clip, click dreapta și îl transformăm în buton. Ok. Atunci când intrăm în el, vom adăuga keyframe-uri pentru celelalte 3 poziții și la mouse over vrem să adăugăm un hint, adică cuvântul scris. Pur și simplu luăm textul și scriem isoscel și putem să punem aici dedesubt cuvântul nostru. Ok. Dacă vom ridica un pic mai sus butonul, cuvântul va fi tot imediat sub acest buton. Ne întoarcem. Putem lăsa un pic mai jos avionul și rulăm. Atunci când venim cu mouse-ul peste acest buton, indicația apare, isoscel. Sigur că putem să scriem pe ecran, pentru elev, un text, o indicație, ce anume trebuie să facă. De exemplu, mergeți cu mouse-ul peste carte sau peste semnul întrebării și veți vedea răspunsul la întrebare. Acesta este un exemplu de realizare a temei pe care o aveți de făcut, mai exact a ultimului exercițiu din temă.